suntem bombardați și avem și din cauza reclamelor și a, societății, între 60 și 135 de gânduri legate de mâncare în fiecare zi. Cumva pe lângă ce să mănânc sau că mi-e foame, în fiecare zi ne gândim la ce bine arată asta, ce bine miroase asta, uite că a apărut un nou produs. Suntem tentați să mâncăm mai mult și să încercăm mai mult din cauza faptului că suntem focusați pe mâncare mai mult decât de obicei. Mâncarea este noul drog? Da. De ce avem taxe pe zahăr? Din cauza asta. Pe lângă faptul că creierul nostru chiar se simte mai bine, da, și e mai fericit în momentul în care mănâncă ceva gras sau, ciocolată sau zahăr, da, dar zahărul a fost asociat cumva cu o dependență aproape la fel de mare ca cea a drogurilor de mare risc. Bine v-am regăsit, dragii mei, la o nouă ediție a podcastului Crește Mari. Eu sunt Ramona Păuleanu, ca întotdeauna gazda voastră. Ați realizat până acum că a fi părinte înseamnă să ai mintea plină, să o ai super aglomerată ca o intersecție luni de dimineață. La ce te gândești? La diverse, toate legate de copii. Hainele lor, unde îi duci la sport, dacă ai timp să îl iei de la grădiniță, de la școală, și-a făcut temele, a mâncat, nu a mâncat. Știți foarte bine despre ce vorbesc. Dar mulți dintre noi, și nu exagerez când spun lucrul acesta, mai au un zgomot în cap. E parcă puțin mai silențios, dar extrem de păcătos. Zgomotul legat de mâncare sau gândurile despre mâncare, gândurile constante, care deja ți-ai dat și tu seama, parcă ar fi o problemă acolo undeva. În termen de specialitate, în medicină, acest lucru are și un nume, se numește food noise. Puțin pretențios, așa, îl traducem acum pe românește, și am o invitată care poate să facă lucrul acesta extraordinar de bine și o să vă regăsiți, cred că mulți dintre voi, în povestea asta, mai ales dacă sunteți epuizați. Cum sunt cam toți părinții, nu? Doamna doctor Amalia Arhire a spus da prezenței la podcastul nostru Crește Mari, ca să ne vorbească despre acest food noise, care cred că deja începe să fie o, molimă. Da, mulțumesc mult de invitație. Și doamna doctor este, acum trebuie să mă concentrez puțin că la titulatură mă încurc rău de tot, medic primar endocrinolog și specialist în nutriție, diabet și boli metabolice. Mi-a ieșit, da? Da, bravo! Mulțumesc! Acest, să zic, termen sau concept e unul relativ nou. Da. A apărut chiar de câteva luni și cumva e ușor separat de medicina convențională sau de hormoni. În schimb, a fost văzut întâi la oamenii cu obezitate de câțiva ani, cum prin niște studii de RMN funcțional, în care cumva au pus oamenii cu obezitate să se uite la niște imagini, da, cu mâncare, și păreau că niște arii din creierul lor se activau mai mult decât e cazul. Și apoi au mai pus la un bâlci, de exemplu, da, cu niște ochelari special să se plimbe pe acolo și au observat că ei se uitau doar la mâncare. Și atunci pare că suntem bombardați și avem și din cauza reclamelor și a, societății, între 60 și 135 de gânduri legate de mâncare în fiecare zi. Cumva pe lângă ce să mănânc sau că mi-e foame, în fiecare zi ne gândim la ce bine arată asta, ce bine miroase asta, uite că a apărut un nou produs, și cumva suntem tentați să mâncăm mai mult și să încercăm mai mult din cauza faptului că suntem focusați pe mâncare mai mult decât de obicei. Bine, cred că nu doar ce bine arată asta, cred că sunt și gândurile opuse. Hai să nu... cele care te macină și te fac să te învinovățești constant, nu că ce aș mânca asta, ci de ce am mâncat asta, nu o să mai mănânc data viitoare, dar totuși, uite, cedez de data asta, dar de ce n-am oare voință ca să încetez cu ciocolata asta? Sau, înțelegeți, nu e doar ce aș mânca, este și că aș vrea să mă opresc din mâncat și aș vrea să... Ce mai mănânc la următoarea masă? Dar de ce mă gândesc chiar la mâncare? Dar de ce? Adică niște gânduri, cred că obsesive, nu? Da. Haide să denumim food noise-ul. Ce este food noise? Când putem să spunem, dom'le, avem zgomotul ăsta? Sau, cum spui, suferim de food noise? Dom'le, am o suferință. Cum spui? Corect, da. Așa ar fi, da. Și cumva tradus în română ar fi exact asta. Gânduri legate de mâncare.
da? Tot ceea ce ne trece prin minte zi de zi legat de mâncare sau de ce bem, ca să spun așa. Da? Și când știi că deja e prea mult și că este o afecțiune? Când, așa cum ai spus, în momentul în care tu mănânci, deja te și gândești ce să mai mănânc sau vine cineva pe lângă tine și vrei iar să mănânci ceva. Da? Sau pe lângă asta te judeci foarte mult, da? Legat de mâncare. Pentru că și acolo e o direcție care nu e prea sănătoasă. În momentul în care nu ai o relație bună cu mâncarea, da? Și începi să mănânci emoțional și apoi te judeci că ai mâncat și apoi din cauza celor emoții mari iar mănânci, da? Ceva ce ne crește dopamina, adică ceva dulce sau gras sau sărat și apoi iar ajungi pe panta asta de autojudecare. Ăsta e noul drog? Mâncarea este noul drog? Da. De ce avem taxe pe zahăr? Din cauza asta. Pare cumva că, pe lângă faptul că creierul nostru chiar se simte mai bine, da, și e mai fericit în momentul în care mănâncă ceva gras sau, nu știu, ciocolată sau zahăr, da, dar zahărul a fost asociat cumva cu o dependență aproape la fel de mare ca cea a drogurilor de mare risc. Într-adevăr, pe studiile pe animale, n-a făcut nimeni studii pe oameni, dar pare că pe lângă asta o parte din gustul de mâncare sau din gândurile de mâncare sunt asociate cu niște emoții pozitive. Și de ce unii mari producători au hai să stăm împreună la masă și să mai bem ceva sau să ne reunim cu toții duminica, dar teoretic avem la bază o amintire frumoasă. Văd niște da, pe care o asociem iluzii, cu mâncare. Nu neapărat iluzii, că pot fi și adevăruri, dar au un mesaj ascuns acolo, exact, nu? Da. Și cumva mergem pe teoretic ceea ce făceau bunicii și străbunicii noștri, dar cu stilul de viață actual. Și cu mâncarea de acum. Problema este că food noise-ul ăsta, pe lângă, să zic, învinovățire, apare și din cauza unor modificări în corpul nostru, da? Din cauza stresului, a lipsei de mișcare și a mâncării ultraprocesate, care ne fac să ne crească foamea și pofta și cortizolul, adică hormonii de stres. Și toate astea ne fac să vrem și mai mult să mâncăm. Și atunci ne vom gândi și mai mult la mâncare. În momentul în care ți-e foame, nu te mai poți gândi la altceva, nu-i așa? Și nu o să te gândești la nu salată. Ești om. Nu știți cum era exact. reclama aia, că nu ești tu când ți-e foame? Da. Dar este un tipar anume al omului care e predispus sau deja suferă de food noise? Da. Adică dacă tu ești fericit, contează fericirea? Dacă ești fericit, ești mai puțin predispus la food noise? Da. Oamenii care sunt cu obezitate, pentru că oamenii cu obezitate au un cortizol mai mare, sunt mai stresați, chiar sunt deprimați. Oamenii care dorm puțin, da? Oamenii care au, să zic, un risc metabolic, adică care pun grăsime pe organe și o obezitate viscerală, acești oameni, din cauza faptului că au hormonii de foame și de poftă modificați și cei de sațietate, ei vor avea un food noise mai accentuat. Și asta chiar s-a văzut. Cu cât crește IMC-ul, indicele de masă corporală, da? Cu atât foamea ta e mai mare. Și atunci te vei și gândi mai mult la mâncare. Bine, cred că nu doar persoanele supraponderale sau obeze au acest food noise. Poți la fel de bine să ai o greutate normală și să ai aceste gânduri, nu? Și exact. Doar să te ajute... Ce te ajută să nu te îngrași? Metabolismul sau faptul că faci multă mișcare. Doar că la un moment dat nu o să poți să mai compensezi cu multă mișcare sau cu un super metabolism dacă mănânci ceva foarte dens și concentrat caloric. Chiar și dacă e sănătos. Dacă mănânci multe nuci sau, nu știu, unde arahide sau, da, și chiar aveam o doamnă, da, care făcea multă mișcare, ok, era și perimenopauză, deci se îngrășa mai repede, mânca sănătos toată ziua și seara pe stres și pe oboseală, efectiv nu se putea opri din mâncat și cumva se gândea doar la dulce. Și am avut paciente care au ajuns să, nu știu, își facă mămăligă cu dulceață sau adică îți scoți teoretic dulcele din casă sau să zic tentația ta. Dar improvizezi, găsești tu ceva prin casă pe acolo. Că nu te poți opri. Asta cu seriile și cu nopțile și cu umblatul pe la frigider și că mai vorbeam și cu cineva care dădea o explicație că, dom'le, se liniștește casa și tu atunci poți să mănânci, mai ales când ești părinte. Chiar așa e. Deci... Și e relaxarea ta. Plus că mâncarea te
te relaxează și te face să te simți mai, nu știu, fericit. Chiar te face să te simți mai fericit. Nu iubit, dacă ai secreție de dopamină, nu de oxitocină, dar te ajută. Și cumva este și foarte la îndemână. Deci părinții oricum sunt foarte predispuși, nu? Că dacă oboseală, stres, da? Oboseală, stres. Da. Părinții sunt pentru că, încă o dată, în momentul în care victimele perfecte. Când avem Da, și aș spune și pentru că există sertarul de dulciuri sau există tentațiile pentru copii sau lucrurile luate special pentru copii, pe care de cele mai multe ori copiii nu le mănâncă sau le mănâncă foarte puțin. Da? Păi nu sunt sănătoase, le mâncăm noi părinții ca să-i ferim de boli. Da. Și tot părinții ajung în ele. Și cumva e ciudat pentru că mâncarea asta îți crește foamea, dar nu te hrănește cu adevărat și îți dă și mai multă foame. Și apoi poftă. Și ești într-un ciclu vicios. Dacă o mănânci și prea târziu noaptea, mai ales dacă ai zahăr sau cacao, nu vei dormi bine. Deci vei fi și mai obosit. Și cum oprim cercul ăsta vicios? Că spuneam că este o afecțiune. Iei medicamente? Nu, se poate. Dacă vorbim de un food noise foarte sever asociat și cu emoții, se face psihoterapie. Da? Există de ajuns terapeuți care se ocupă de partea asta de mâncat emoțional, da? Sau există partea de psihonutriție, da? Care să te ajute să îți controlezi emoțiile altcumva în afară de mâncare. Da? Și pe lângă asta e nevoie cumva să vezi care sunt cele mai importante 3, să zic așa, probleme și să le schimbi ușor. De exemplu, iar din cabinet. Dacă dormi foarte, foarte puțin, ideal ar fi să începi să dormi un pic mai mult. Dacă nu poți face asta, că, de exemplu, copilul tău, nu știu, e răcit și 10 zile nu dormi mai deloc, măcar să încerci să bei mai multă apă și să te hrănești cu mâncare adevărată. Adică să-ți faci timp să mănânci, inclusiv, nu știu, un sandwich cu carne sau cu o șuncă de bună calitate, cu brânză, cu niște legume, pe care să-l mănânci în 5 minute versus să sari peste mese și apoi să ajungi să mănânci ciocolățica copilului de pe colțul mesei și seara să, nu știu, te relaxezi cu mâncare. Oricum, ăsta e păcatul multora dintre noi și mai ales al mamelor, că n-ai timp parcă pentru tine absolut deloc și apoi începi să ciugulești. Dacă aștepți să-ți fie mult prea foame, nu te mai poți controla și pui mâna pe ce găsești. Dar important este, mai ales pentru mame, și știu că e o presiune mare, să înțelegi că nu există perfecțiune și că e nevoie să ai timp și pentru tine. Asta noi doctori spunem, nu știu, oamenilor cu care lucrăm și mai ales, nu știu, persoanelor care fac foarte multe pentru ceilalți și nu fac pentru ei mai nimic. Dacă tu nu sacrificiu. Dacă tu nu ai timp să ai grijă de tine, cum poți să ai grijă de ceilalți? Dacă tu tocmai ești o mamă care e foarte obosită, e nervoasă, e flămândă, da? Adică biologia ta te face să fii, nu știu, un om din peșteră, da? Nemulțumit și agresiv. Cum vei putea să-și gestionezi copilul? Deci uite că acum am aflat de fapt ce am. Eu sunt omul din peșteră, că sunt flămândă. Sunt flămândă, oameni buni zi și noapte. Nu, serios. Da, nu ești tu. Nu se poate să nu funcționezi așa. Da, și atunci creierul primitiv, el începe să domine. Da? Amigdala. Da? Și atunci toate emoțiile sunt mult mai accentuate, suntem mai stresați, mai iritați. Dacă mai e și nebunie în trafic sau tocmai că Bucureștiul cel puțin zici că e, nu știu, un butoi de pulbere și mai e un pic și va exploda, e de ajuns să mai ai acolo ceva care să te agite cu foamea ta și cu oboseala și cu deshidratarea ta, să fie o daună totală. Și după ce, nu știu, clachezi emoțional, ce e cel mai ușor? Să mergi la ceva dulce sau la ceva ce ți eliberează ție dopamină, da? În timpul zilei, sau ar fi să nu dăm în nimic, dar dacă nu putem să dăm în droguri sau în alcool sau așa, o să dăm în mâncare. Și mâncarea e cea mai puțin blamată, teoretic, practic, nu, pentru că multe din statele mai deștepte decât noi și-au dat seama că tocmai mâncarea ultraprocesată chiar ne scade din viață. Și sunt niște studii care arată, cel puțin pe partea asta de cardio, că dacă mănânci mâncare ultraprocesată, asta înseamnă, nu știu, tot ce vine ambalaj cu foarte multe ingrediente, ai până la 20% scădere din ani de viață și până la 80% șanse să faci în decursul vieții tale un infarct sau un atac vascular cerebral. Este extrem de grav. Probabil că nici nu conștientizăm de fapt ce pericol ascunde fast food-ul, mâncarea ultraprocesată și așa mai departe. Pentru că tocmai toată industria și toată publicitatea este să normalizeze poftele astea.
Asta este direcția, da? Că nu poate să-ți spună nimeni că e sănătoasă pentru tine. Că nu e. Dar atunci o să zic că e normal să-ți fie poftă. Du-te și mănâncă. Da, e normal să-ți fie poftă. Dar ar fi bine atunci să mănânci mâncare adevărată, să încerci să te reglezi, să iei 5 minute pauză pentru tine, să respiri, să bei apă, să te culci cu jumătate de oră mai devreme. Am venit la dumneavoastră, ați identificat că am acest food noise, că vă explic, nu știu, că mă trezesc noaptea și mănânc, că am gânduri, astăzi nu o să mai mănânc dulce și sfârșesc tot prin a mânca dulce. Dar până la urmă, stați puțin, este o chestie de voință, Doamne, sunt un lene și un incapabil să mă opresc sau e mai mult de atât, e biologie? Care este răspunsul? E biologie. Chiar și dacă ai o greutate normală, în momentul în care, de exemplu, da, ești flămând, ești deshidratat, nu dormi, hormonii tăi de stres vor activa partea de amigdală și partea de emoții, da? Și apoi vor activa inclusiv hormonii de foame, mai ales grelina. Da? Asta toate vor duce la, să zic așa, o accentuare a, nu știu, vânătorii de mâncare ultraprocesată sau care îngrașă. Da? Și dacă totuși reușești să te stăpânești în momentul acela și mănânci chiar și un sandwich cu pâine integrală, adică mai sănătos, să te simți ok cu tine. Adică, dom'le, am făcut un lucru bun, uite ce ok am mâncat. Asta îți garantează că vei da la o parte ciocolata și zahărul și... Nu, dar măcar vei mânca mai puțin. Pentru că în momentul în care tu ai mâncat mâncare reală și ești sătul, în corpul tău ai niște hormoni care să îi spună corpului și creierului tău că ai mâncat, că ți-ai luat caloriile, că tu ai ceva în stomac care te-a hrănit și atunci vei mânca mai puțin. Sau poate chiar vei refuza. Gândește-te când ești plin, nu știu, că ai mâncat o masă, nu știu, cu 2-3 feluri și mai vine cineva să-ți dea ceva. Ori o să iei, dar o să iei foarte puțin, ori o să refuzi. Depinde care este mecanismul tău intern, într-adevăr. Adică, cât să zic așa, în termeni reali, de pofticios ești tu. Da? Sau cât de tare te controlează biologia pe tine și te controlează hormonii tăi versus că îi controlezi tu. Sunt unii care au o putere mai mare, sunt unii care au o putere mai mică și cei care, să zic așa, au o putere mai mică sunt cei care, încă o dată, au fie un dezechilibru metabolic, dar cu insulină mai mare, cu hormoni de foame mai mari, da, sau cu o rezistență la hormonii de sațietate, la hormonii care ne fac să ne simțim sături, sau sunt cei care sunt foarte stresați, din diverse motive. Pentru că, încă o dată, acolo, stresul eliberează niște hormoni care iar ne cresc hormonii de foame. Există analize care să-ți arate din ce categorie faci parte? Adică vin și îmi recomandați niște analize să vedem cum stau... Da, există o parte din analize, da, nu știu, dacă vorbim, de exemplu, de obezitate, pe lângă o cântărire cu compoziție corporală, ca să vezi câtă grăsime e pe organe, pentru că grăsimea pe organe îți afectează flora intestinală, îți crește inflamația și asta îți scade dopamina. Intestinul nostru este responsabil de mai mult de 80% din producția de dopamină, da, un hormon al fericirii din corpul nostru. Cu cât noi mâncăm... Deci foamea, dragostea trece prin stomac, exact. Sau iubirea sau fericirea trece prin stomac, da? Chiar așa e. Super. Da? Și că vorbele astea oricum nu sunt... Nu, vin de undeva, nu? Chiar dacă sunt din popor și... Chiar au un adevăr acolo. Dar, deci, cu cât tu mănânci mai prost, ești mai stresat, dormi puțin, da? Cu atât vei avea hormonii ăștia dați peste cap. Din păcate, acum, degeaba i-am dozat noi, unii se pot doza, unii nici nu se dozează, să zic așa, uzual, pentru că au niște fluctuații în secreție și atunci ar trebui niște probe speciale, da? De exemplu, după o masă în care ai niște nutrienți standardizați, adică ai, nu știu, X grame de proteine, X grame de grăsimi, dar nu prea ai cum să faci nimic, da? Sau cel puțin pe partea asta de grelină, leptină, acum nu se poate face prea multe, decât să vii cu altceva care să neutralizeze acești hormoni. Dar se poate face ceva. Da. Deci tocmai că există o soluție, chiar dacă nu lucrezi direct cu... Da. Nu te duci direct la sursă, dar vii adică nu poți să, dacă ai grelina mare, să ai ceva care să stai grelina. Așa instant nu, dar pe partea de stil de viață se poate face așa cum ziceam, să mănânci echilibrat, să mănânci de ajunsă proteină, că pare că
Marea noastră problemă acum este că mâncăm prea puțină proteină, da? Din carne, brânză, ouă, lapte, tot ce înseamnă leguminoase, adică boabe, și mâncăm mult mai multe făinoase rapide, care ne dau foame. Să bei mai multă apă, pentru că iar bem prea puțină apă și bem lucruri care ne deshidratează, sucuri, cafea, da? Și să te odihnești. Pe lângă asta, odihna este, da. Da, dar ordinea ar fi chiar asta. Somn, mișcare, apă, mâncare. Somnul este esențial. Da. Mai ales pentru femei. Pentru că creierul nostru face 5 miliarde de lucruri în același timp. Al unei mame, cred că 10 miliarde de lucruri în același timp. Da. De fapt, ăsta e cel mai obositor lucru, am mai spus de multe ori. Da. Ăsta este extrem de ăsta e lucrul cel mai obositor, de fapt. Da. Că nu e nimic, nu fizic, nu că alergi după ei, nu că îi ridici, că te gândești și tocmai. În continuu la siguranța lor și cum să-i ții în viață. Și parcă conduci că toată un spital de nebuni, vorba aia. Deci zici că ești manager peste un spital de nebuni, nimeni nu te înțelege. Da, am o prietenă bună care zice că doar femeile pot să facă asta și de asta ne-a pus Dumnezeu să facem asta și să fim mame. Așa că, ce să zic? Cum faci, îți vine un gând despre mâncare, da? Cum faci diferența între foame fiziologică și cea emoțională sau, în fine, cea falsă dată de acest food noise? Discuția asta cred că o am și cu copii în cabinet de la, 5-6 ani. Când ți-e foame, simți, da, că te roade stomacul și că ai mâncat orice. Da? Poate chiar și ai, ușoară, ai tremurături, da? Sau, nu ți-e bine. Când ți-e poftă de ceva anume. Nu poți să zici, mi-e foame de burger. Da? Când ți-e foame, ai mâncat orice. Mănânci și exact. Poate să ne gândim altfel. Ai mâncat ceva ce nu-ți place? Că atunci când ți-e foame, mănânci. Exact. Mănânci și ce nu-ți place. Dacă zici nu suport ciupercile, dacă ți este foarte foame, mănânci și mâncare de ciuperci, cred. Sau și pietre, cum și pietre se zice. Da. Păi, ok, dar trebuie să așteptăm până să ni se facă atât de foame? Nu, dar sunt unii oameni care nici măcar nu mai știu foamea. Da? Cumva au doar o poftă. Și pe lângă poftă mai au partea asta de food noise de la partea socială sau de la reclame. Da? Mai nou, în afară, pare că reclamele de mâncare și băuturi din timpul jocurilor în rețele duc la obezitate la adolescenți. Pentru că avem inclusiv în social media reclame. Avem pe platformele de streaming reclame. Da? Nu mai zic la TV. Da, și de ajuns să intri o singură dată să te uiți la ceva despre mâncare și apoi vei fi bombardat. Da. Mie despre mâncare nu-mi dau, dar cred că dacă mai zicem de 5 ori ceva, sigur vom primi. Da? Dar asta e, adică pe lângă faptul că ți-e foame, tu nici nu mai ajungi să-ți fie foame, pentru că la birou sunt X tentații de la colegi, când ai ieșit, ai o virgărie sau nu știu ce magazin unde totul miroase super bine, te uiți în telefon, îți mai vine ceva legat de mâncare și în momentul în care deja ai avut 10 tentații și a trecut o oră de când, ai plecat de acasă, normal că vei ceda. Chiar dacă nu ți-e foame. Și atunci, într-adevăr, ar trebui, ar fi bine că n-ar trebui nimic, ar fi bine să stai să te gândești. Mie chiar mi-e foame, da? Am senzația aia de, că mă roade un pic în stomac, da? Că, au trecut mai mult de 4-5 ore de când am mâncat, sau e doar poftă. Și eu, de fapt, sunt sătură sau oricum nu sunt. Nu e bine să ajungem să avem 9 sau 10 din foame, da? Adică să mâncăm orice, să tremurăm și să nu mai fim noi, ci să fim niște monștri. Da, nici n-ar trebui, dacă noi abia am mâncat sau aveam o ușoară foame 5-6, da? Să mai mâncăm imediat altceva. Și cumva să fim cu stomacul semi-gol, nu gol, da? Cam în 3-4 ore stomacul se golește. Și e ciudat, în momentul în care se golește, transmite la creier niște impulsuri, creierul la stomac și începe să se secrete grelină, hormonul de foame. Da. Că ați vorbit de acest interval de timp. O întrebare, cred că importantă și nu știu, acum mi-a trecut prin cap. Oare câți dintre noi, în momentul ăsta, nu conștient, să zicem că facem, cum se numește? Fasting. Oare câți dintre noi mai stăm 4-5 ore fără să mâncăm nimic sau niciun aport de calorii din lapte, din cafea cu lapte, lateuri? Foarte puțin, cred. Câți mai stăm oare să avem o pauză de 4-5 ore între mese în care să nu avem nicio calorie? Foarte puțin și e ciudat, dar cred că inclusiv o reporteriță de la BBC a făcut la un moment dat un reportaj, a vrut să vadă totuși cât mănâncă inconștient
Și de fiecare dată când mai mânca ceva, punea într-un bol ambalajul sau, nu știu, o migdală și la finalul zilei s-a umplut bolul respectiv de diverse ambalaje sau lucruri pe care le mâncase. Pentru că problema este, într-adevăr, când nu stai la masă și doar ciugulești, care nu înregistrează asta ca fiind mâncare. Plus că stomacul nu face un volum atât de mare încât iar să știe că tu ai mâncat niște calorii și te oprești. Da? Și atunci, dacă ronță, e și mai rău. Și problema e că, unul, nu-ți dai seama, am oameni care zic, păi eu nu mănânc deloc peste zi, nu înțeleg de ce mi-e foame. Mănânc seara o singură masă, dar peste zi nu mănânc deloc. Păi da, nu știu, beau un litru de suc, mai beau 2 cafele cu lapte și zahăr, mai ronțăi un croissant sau, nu știu, niște biscuiței de la colega. Și dacă e să le pui, într-adevăr, și să vezi aportul energetic, adică și caloriile, ajunge acolo să ai o masă sau o masă jumătate principală, da? Care ți-ar ține 3 ore de foame. Ronțăile astea și băutura, nu. Îți țin jumătate de oră sau o oră și îți dau foame și mai mare. Și atunci o parte, încă o dată, de food noise, tot vine de la, pe lângă stres, oboseală, nesomn, de la cum mâncăm. Și faptul că ronțăim, asta ne crește insulina și ne dă foame, da? Și apoi că mâncăm ceva plin de zahăr. Nu-ți oprește foamea? Nu. Îți provoacă foame? Da. Păi nu ronțăim ca să ne oprim foame? Păi teoretic, dar practic foarte puțin dintre noi ronțăi lucruri sănătoase. Adică nuci, migdale, brânzică cottage sau lucruri, nu știu, un ou fiert, da, ceva care să îți țină de foame. Dar nu ronțăie, doamna doctor. Păi da, ce se face dacă nu ronțăie? Dacă adică, ronțăia, dacă era mai crocant? Asta zic, da, ronțăiala înseamnă ceva crocant, care de obicei e făcut pe lângă noi să fie ceva ce ne îngrașă, pentru că nouă ne place foarte mult la gust ceea ce ne îngrașă. Da? Așa e biologia noastră, pentru că noi nu suntem făcuți să slăbim. Noi suntem făcuți doar să ne îngrășăm. Problema este că de la foametea bunicilor, străbunicilor noștri, noi suntem într-un, nu știu, univers de abundență și nici nu ne mai mișcăm. Și atunci corpul nostru e pe principiu tot ce primește, ori folosește, ori depozitează. Nu se pierde nimic. Și dacă iar tu nu stai să mănânci, că iar corpul nostru e făcut să primească rar și ce primește, da? Pentru că în momentul în care eram vânător, primeam niște rădăcini, niște fructe, niște carne. Ce primește să folosească imediat sau să depoziteze. Nici măcar partea de cereale, pare că noi nu suntem adaptați la cereale. Și la toate făinurile, da? Și biscuiții, și, nu știu, pâinea, și, nu știu, albă paste și toate astea care sunt pe lângă noi. Nu suntem adaptați la așa ceva. Adică asta ne îngrașă și ne dă peste cap metabolismul și ne crește foamea. Dar de ce corpul nostru este dușmanul nostru? Sau mintea noastră e dușmanul nostru? De ce nu avem pornirea asta, plecarea asta spre lucrurile sănătoase? Păi eu aș zice că nu corpul nostru sau mintea noastră. Ne sabotăm, societatea sau, nu știu, modul în care suntem acum, industria alimentară, și acum poate o să-mi iau niște hate, dar asta e, și faptul că noi nu avem educație. Și pentru că am făcut atâta foame din generațiile dinainte. S-a transmis această genă și această... Da, și de a stoca imediat și a stoca la nivelul organelor, dar și avem credința asta că dacă nu e multă abundență, nu e masa plină, nu avem de toate, o să ne fie rău. Și ne e mai bine dacă e, nu știu, multă mâncare sau mâncăm. Să rămână sau să aruncăm. Exact. Da. Decât să nu fie. Da. Să fie prea puțină. Și atunci nu cred că noi ca persoane punctual, da, suntem dușmanii noștri. Pentru că de fapt suntem ghidați o parte de corpul și nevoile noastre și apoi de ce zice societatea sau ce face cel de lângă noi. Dacă omul e o ființă socială. Spuneați puțin mai devreme că ne-am obișnuit să ronțăim și nu ne mai așezăm la masă. Cât de important ar fi să ne mai așezăm și la masă? Foarte important, pentru încă o dată... Există acest mindfulness al... Da, în momentul în care ești atent la ce mănânci, mănânci mai puțin. Și, să zic așa, informația că noi avem ceva în stomac și putem să ne oprim, da, e acceptată sau, să zic, este percepută de creier cam în 10-15 minute după ce ai mâncat și un volum. Așa că dacă tu ești mai atent la mâncare, da, mănânci cu furculiță, cu bucățele mici, da, adică mănânci un volum mai mic în aceste 10-15 minute, sigur vei controla mult mai bine ceea ce mănânci, deci ai un risc mai mic să te îngrași. Dacă tu mănânci pe apucate, cu mâinile, da, de ce tot ce înseamnă finger food sau street food îngrașă? Pentru că e ceva prăjit sau cu multă pâine sau cu maioneze și cu lucruri pe care le poți mânca imediat,
dar dacă mănânci ceva în 3-5 minute, mai Și pe poți să care mai le mănânci poți ceva. apuca, pentru că Păi, supa nu poți exact. să-ți bagi mâinile în ciorbă ca Evident, să mănânci. da? Sau o salată, sau ai putea să o mănânci, dar mai greu. Mai greu, da? nu poți să mănânci salata chiar așa cu mâna. Da. Și atunci, cu cât mesteci și ești atent la ceea ce mănânci, corpul mai primește niște extra informații și atunci se poate opri mai repede. Dacă el face 100 de lucruri, nu mai e atent la faptul că stomacul s-a umplut sau că ai primit niște calorii și energie și că poți să te oprești, da? Pentru că primești aceste semnale de la corpul nostru, de la tubul nostru digestiv. Și dacă tu stai cu ochii în telefon, de exemplu? Păi nu o să se cine mai întâmple stă, asta. Cine mai stă așa la masă, fără telefon și fără nicio altfel de distracție să mănânce? Puțin nu Cred mai că fac, sub nu 5% din mai rezolv dintre și alte lucruri sau pur și simplu e pauza ta și te distrezi, că cam asta o percep, pauza de masă. Și dacă e pauză, atunci o umplem și cu altceva, cu telefon Păi și cu... da, și eu fac asta din păcate câteodată și mai vorbesc la telefon sau mai rezolv ceva Că din trebuie. agenda. Că, na. Da. Dar nu ne ajută pentru că la final de zi o să zici că n-ai mâncat și că și așa nu te-ai răsfățat și ai fost stresat și că de ce să nu mănânci mai mult seara. Cred că asta cu mâncatul ăsta seara și noaptea... Păi Aveți paciente mame care să mănânce noaptea? Da. Și am persoane, așa cum ziceați, care Aveți dacă... mame care să se plimbe din pat, la pat, la frigider toată noaptea? Da, toată noaptea nu. Da, în fine, adică până nu s-au dus noapte. să mănânce de mai multe ori și până n-au mâncat ceva tocmai ori gras, ori dulce, da, adică, nu știu, pâine cu dulceață, prăjituri, chipsuri, nu s-au putut potori. De ce? Pentru că stresul e așa de mare și au avut nevoie de ceva care să le crească dopamina. Și nu poți să stresul e așa de muzică, mare sau, după cum spun alții, nu te-ai hrănit suficient pe timpul zilei? Dar și faptul că nu te-ai hrănit e tot un stres. Că de fapt tu nu ți-ai adus toți nutrienții în ziua respectivă, nu ți-ai adus vitaminele, mineralele, proteinele, ca să te poată ajuta să te oprești. Și ăsta e tot un stres. Și deshidratarea e tot un stres. Noi ne gândim la stres ca doar la partea emoțională. Dar ceea ce facem noi cu noi, adică cu corpul nostru, dacă nu-i dăm somn, că nu-i dăm relaxare, bunicii noștri se rugau înainte de, sau la finalul mesei. Aia tot însemna, nu știu, chiar și 1 minut, 2, 3 în care ești tu cu tine și ai o pauză. Nu... Ce interesant, da. Eu zic că ar fi bine, dacă vrem să nu avem atâta food noise, să mai închidem ecranele și să facem măcar o mică parte din ceea ce făceam, nu știu, când eram mici sau ce făceau bunicii noștri. Pentru că cu cât gestionăm un pic ziua și emoțiile și stresul ăsta, dar care să nu fie un distres, adică să nu ne macine, o să ne fie bine. Altfel am avut persoane teoretic sănătoase, dar care n-au reușit să-și gestioneze stresul de zi cu zi și au început să facă boli. Cu siguranță sunt legate între ele. Oricum spuneați că dacă identifici un astfel de gând sau îți vine un astfel de gând, important este să te gândești sau să fii atentă la corpul tău, să-ți dai seama dacă într-adevăr este foame sau nu. Da. Și apoi, cum lucrezi cu creierul tău ca să dai volumul puțin mai mic la zgomotul acesta alimentar? Există și niște tehnici pur și simplu pentru creier? Da, există inclusiv partea asta de jurnale de emoții în momentul în care mănânci, da? Sau să descrii mâncarea, da? Ca și cum ai fi un critic alimentar, da? Și în momentul în care mănânci ceva, întâi miroși, te uiți la ea și o guști, da? Și o savurezi ca și cum ar fi ultima bucată. Că așa poți să-ți faci o poftă și nu vei mânca, nu știu, o tavă de prăjituri, vei mânca o bucățică de prăjituri atâta timp cât prăjitura nu este în câmpul tău vizual. Dar zice că pe lângă foame, trebuie să ai grijă și la apă, pentru că majoritatea dintre noi suntem deshidratați și lipsa apei câteodată e percepută tot ca foame. Și atunci, în momentul în care ne vin gândurile astea, trebuie să ne gândim, în ultimele 3 ore eu am mâncat și am băut ceva? Nu. Atunci hai să beau apă, hai să mănânc ceva, da, cu mâncare, da, nu ceva ambalat și să văd cum e. Din păcate, în schimb, opțiunile sunt foarte limitate dacă nu te gândești de dimineața sau de cu seară înainte. Eu îmi fac pachetel de cu seară înainte sau de dimineață și îmi pun caserola cu mâncare. Acum că plec dimineața de vreme, îmi pun și micul dejun, îmi pun și prânzul și niște fructe sau gustare, ca să știu sigur că am niște opțiuni sănătoase da, la asta mine. e o mare problemă, pentru că te trezești în mașină sau că nu ai timp să te duci nicăieri și ce poți să-ți cumperi repede?
Ceva din benzinărie sau de la o covrigărie sau ceva rapid. Da? Sau dacă nu ajungi la muncă și la muncă la fel. Ori ai un tonomat cu niște prostii, ori sunt colegii care mai au sărtărașe cu diverse și ajungi acolo. Eu zice că e mai bine să iau inclusiv un baton proteic, e mai bine, da? Decât să nu fie nimic. Eu, tocmai pentru că în momentul în care mi-e foame, nu sunt om, sunt un monstru, am în mașină câteva batoane proteice și niște biscuiți integrali pe care țin acolo în caz de urgență, în caz că n-am timp sau în caz că, nu știu, fac mult mai mult în trafic până acasă și să-i mănânc. Mai sunt persoane, pe de altă parte, că nu știu, pare că totul e la extreme, care practică foarte mult fastingul și se mândresc cu asta și desconsideră și învinovățesc pe cei care parcă sunt conduși de mâncare, adică e ceva care îți conduce viața și nu ai suficientă voință încât sau putere să te... Încă o dată, bine, oamenii care fac fasting, o parte dintre ei mănâncă mai puțin procesat sau cu, nu știu, mai multă proteină sau au ei, să zic așa, un nivel mai bun de hormoni, da, de foame. Și atunci pot să se oprească și să facă pauzele alea mari alimentare. Și, într-adevăr, cel mai puțin... Nu e mai leneș decât celălalt, e vorba iarăși de biologie. E vorba de biologie, de cum ai tu hormonii tăi de foame, de poftă sau cum îți controlezi stresul sau cum ai fost învățat de mic să-ți controlezi stresul. Că dacă în momentul în care tu erai supărat, mami zicea, ia dai ceva dulce să-ți treacă sau ceva, hai nu mai plânge și îți dau o bombonică, normal că tu în momentul în care vei fi adult tot așa o să faci. Da? Dar fasting-ul pe termen lung pare că nu e ok și îmi pare rău că o să mi-o iau de la foarte multă lume. E foarte bun pe longevitate și e foarte bun, să zic așa, pe pauza asta alimentară care face colonul să se autoregleze și să apară fenomenul de autofagie, adică să se repare și ce e inflamat sau prost, să zic așa, să se repare mai bine. Dar pare că dacă sunt intervale prea mari de nemâncat și aportul caloric și de proteine este insuficient, pierdem foarte mult din mușchi și din os. Și la femeile post-menopauză, asta e și mai mare riscul. Și riscul de osteoporoză este fantastic de mare. Chiar dacă faci mișcare, chiar dacă faci nu știu, o alimentație cât de cât echilibrată și ai de ajuns la gramele de proteină pe kilogram corp, dacă nu ai de ajuns nutrienți și nu mănânci măcar 1000 de calorii în fiecare zi, șansele să faci osteoporoză sunt foarte, foarte mari. Și mai mult la femei, spuneți. Da. Și acum trecem și la partea cealaltă, la medicația care e o modă în ziua de astăzi, că mai mulți oameni aud că se injectează decât cei care nu se injectează, dintre cei care... E ciudat că totuși, să știți că persoanele care primesc tratament bine cu obezitate acum, doar 40% sunt diagnosticați și din ăștia doar vreo, cred că 20% primesc medicație. Adică foarte puțin. Și e ciudat că oamenii cu obezitate aparent nu prea se injectează. Păi asta spun, că nu e vorba despre că oamenii... trebuie să se chinuie ei. Iar oamenii care vor doar să dea câteva kilograme jos, se injectează și cred că asta e o soluție magică. Nu există o soluție magică. Pentru că Chiar vreți să ne supărați de tot astăzi? Îmi pare rău, da. Prefer să spun lucrurile în mod real. Cum e magie dacă pe Instagram vezi numai transformări? Da, eu înțeleg, dar în momentul în care tu doar nu mai simți deloc pofta sau foamea, da? Și ai, mai ales la agoniștii duali, da? La tratamentele noi cu 2 substanțe, ele efectiv te pot face să nu mănânci nimic 3-4 zile. Da? Nu e sănătos să faci asta. Pentru că te malnutrești, pentru că te deshidratezi, dar sunt unele persoane care fac asta. Ceea ce trebuie să înțelegi este că medicația asta te ajută doar în momentul în care ai o foame mult prea mare sau inclusiv niște tulburări de comportament alimentar sau adicții, da? Pentru că sunt niște molecule care chiar sunt cercetate în adicții inclusiv de tutun și de alcool, da? Să poți să folosești această medicație ca să te poți controla și să-ți... Da, și în momentul în care nu mai folosești, nu te mai poți controla din nou? Da. Și ceea ce trebuie să știe toată lumea este că în momentul în care scazi 10% din greutatea ta,
corpul tău va crește foamea și pofta pentru că el vrea să se apere, da, împotriva slăbitului și vei putea avea o foame mai mare sau o poftă mai mare până la 18-24 de luni. Și atunci ori încerci tu să faci mai multă mișcare și să crești proteina și să mănânci echilibrat, ori e nevoie ca după ce scazi în greutate să mai iei acele substanțe cel puțin un an jumătate, 2. Poate în doze scăzute, da, progresiv, dar că tu te gândești că faci o medicație 2 luni, slăbești și după aia gata, asta e, să zic, cea mai mare greșeală. Pentru că vei slăbi, dar dacă slăbești repede, vei slăbi mai mult din mușchi decât din grăsime, da? Și în momentul în care vei opri brusc medicația, pofta va crește mai mult și vei putea să te reîngrași mai mult decât ai slăbit. Și dacă mănânci mult zahăr, mai ales, sau bei mult zahăr, acolo o să se pună grăsime doar pe organe. Deci, practic, nu faci mai nimic. Trebuie să înțelegi că această medicație este pe lângă stilul de viață sănătos. Nu o înlocuiește. Nu faci tratament de slăbit și, de fapt, nici măcar nu e tratament de slăbit, e tratament de obezitate care taie inflamația și grăsimea de pe organe și te ajută să slăbești de unde contează. Da? Nu e tratamentul ăsta și tu poți să mănânci orice. Nu, în primul rând că s-ar putea să ți se facă rău, dar în al doilea rând că nu vei avea rezultatele de care ai nevoie. Bine, cred că mulți fac așa. Da, dar de asta ar trebui ca această medicație să fie dată doar de către medici și eventual chiar de niște specialiști în obezitate sau în aceste molecule, ca să ai și niște sfaturi, da? Și poate un plan și să ai niște reguli pe care să le urmezi în momentul în care ești pe această medicație, ca să nu ai efecte adverse și să ai cele mai bune rezultate. Și se poate face asta. Altfel, poți să ajungi într-adevăr cu pancreatită mult mai rar, dar cu o criză de fiere, adică o colecistită, da, sau o colică biliară, destul de des, sau o indigestie de zile mari. Pentru că mănânci puțin și nu mănânci gras și dintr-o dată mănânci ceva foarte gras sau foarte dulce. Vă vine sau nu să credeți, au trecut cam 50 de minute de când discutăm. Vreau să tragem niște concluzii, că, nu știu, mai... le structurăm așa pe cele mai importante ca să ne fie mai ușor să le înțelegem. Da. Păi, în primul ce este food noise-ul? Da, că food noise-ul este gândul constant la mâncare, despre mâncare, cum să mănânci, ce gust bun are mâncarea sau învinovățirea dacă ai mâncat ceva, și că el e legat mai mult de biologia noastră și de stres și de emoții decât de controlul nostru și de cât de bine ne putem controla sau cât de slab sau de puternici suntem. Și ca să putem să controlăm acest food noise, e nevoie să ne uităm la noi și la cât de bine dormim, da, nu știu, cât de bine mâncăm, cât de bine ne hidratăm și chiar și partea asta emoțională, dacă reușim să gestionăm stresul sau nu. Pentru că e nevoie de fiecare plan din bucățica asta de viață sau din stilul nostru de viață ca să putem să-l controlăm. Altfel e foarte greu. Și problema este cu cât lăsăm zahărul să ne domine mai ales și apoi foamea, vom avea un food noise din ce în ce mai mare. Pentru că vom pune grăsime pe organe și asta va accentua food noise-ul. Putem reuși fără un specialist? Da, eu zic orice este puternic, orice este posibil, da. Dar mai greu. Depinde de resursele pe care le ai, depinde de prieteni sau de comunitatea pe care o ai, da? Pentru că dacă n-ai un expert, în schimb, dacă ai niște oameni care te susțin și ai niște informații, poți să reușești. Nu chiar, nu știu, 80-100% corect, dar nu e nevoie de perfecțiune, atâta timp cât nu-ți faci rău. Dacă reușim să scăpăm de zgomotul acesta alimentar, rămânem cu un gol și cu ce-l umplem? Dacă cu alte lucruri avem food noise, înseamnă că mare parte din zi suntem preocupați sau ne învârtim în jurul acestor idei. Da. Dacă nu mai avem ideile astea, cu ce alte idei venim? Cu alte lucruri care ne fac să ne simt bine. Pentru că asta și zic psihologic. Când vrei să înlocuiești un obicei, trebuie să-l înlocuiești cu alt obicei care te face să te simți bine și care îți e ușor. Și atunci trebuie să ne gândim ce ne place să facem sau ce ne face fericiți și cu asta să ne umplem ziua sau mintea. Nu știu, să ascultăm muzică, să citim cărți, nu știu, da?
Asta ar fi bine și să avem și perioade în care chiar ne relaxăm și suntem conștienți doar la un lucru și nu la 300 de lucruri în același timp. Și dacă e să, nu știu, luăm și să dăm deoparte gândurile la mâncare și o parte din social media și din ecrane, gândiți-vă cât timp vom avea. Să ne ocupăm de copii sau de noi, să ne relaxăm și să dormim mai mult. Foarte mult timp. Da. Cred că de noi, pentru că așa Da. de copii, când ești cu copilul, nu știu cât reușești să stai tu cu telefonul De în mână. noi, dar așa ai timp, nu știu, să mai citești o carte, să te duci la unghii, nu știu, să faci ceva. Da, 1.000.000 de lucruri ai Da. putea să faci. Pe de altă parte, eu cred că am putea să cădem și într-o altă capcană. Dacă ați spus, stai puțin că nu e vorba despre puterea ta, ci e vorba despre biologie. Putem să cădem în extrema cealaltă, să ne autocompătimim și să spunem, nu pot, domnule, să fac nimic, că nu e vorba despre mine, eu aș vrea, dar sunt prea stresat, prea obosit, uite, nu doar nopțile, că am copilul mic și înțelegeți ce spun? Da, și am avut câteva cazuri în cabinet și colegii mei chiar au început să spună și să vadă din ce în ce mai des că sunt unele persoane care, ok, au identificat problema, dar în loc să găsească o soluție, doar se autocompatimentesc și cumva merg mai departe în stilul ăsta pentru că am o explicație și nu ține numai de mine. Da. Ideal ar fi ca după ce identifici problema să găsești o soluție. Da. Cred că ceea ce se întâmplă este că nu își dau seama de soluție și atunci ar fi cazul să ajungă la un expert. Da. Și odată, și dacă reușim să depășim momentul ăsta, se va traduce și într-o slăbire sau nu? Ba, da. Adică vom ajunge să dăm jos niște kilograme pe care le-am... Da, pentru că în momentul în care te gândești non-stop la mâncare, vei ajunge să mănânci la un moment dat sau vei ajunge să mănânci mult mai gras sau mai caloric, da, și mai consistent. Decât dacă te gândești mai puțin la mâncare și chiar mai mult, da, te hrănești cu mâncarea, nu trăiești ca să mănânci. Dar există lucruri pe care să le ne spunem, nu să devină dușmanul nostru mâncarea, dar să fie un factor mai, nu pot să zic mai neutru. Neutru sau mai puțin important. Păi, cred că asta ar fi unul dintre cele mai importante, că eu acum mănânc, da, ca să mănânc, am nevoie de substanță, nu știu, am nevoie de mâncarea asta să mă simt, nu știu, mai hrănită, dar nu să mă simt fericită. Sau nu înlocuiesc mâncarea, nu știu, înlocuiesc altceva, iubirea, relaxarea cu mâncarea. Asta ar fi, adică să vedem chiar mâncarea pentru ceea ce este. Mai puțin, nu știu, o socializare, relaxare, fericire și mai mult hrana noastră, pentru că la bază asta e. Da? Și ar trebui să mai trăim și pentru altceva. Noi, de fapt, cred că nu mai știm rostul. Da. Nu? Și de am fapt, uitat noi, de ce mâncăm și în loc, să mâncăm, să ne simțim bine, să sărbătorim, să socializăm, nu știu, când suntem triști, când suntem supărați, la fel mâncăm, da? Când ne uităm la un ecran, mâncăm, că așa ne-a învățat industria și practic mâncăm din o grămadă de motive. Nu mâncăm doar ca să ne hrănim. Și atunci ar fi bine măcar să avem mai puține momente în care mâncăm, nu știu, de fericire, tristețe sau să sărbătorim ceva și doar să ne hrănim. Să sărbătorim altceva și cu, nu știu, prieteni, cu socializare, cu altele. Și cât de important ar fi lucrul ăsta și pentru copiii noștri, nu? Da, pentru că din păcate ei, nu știu, au modele și mai proaste sau cumva partea asta de conștientizare, de awareness, de a face un singur lucru și a face lucrurile mai simple, nu o mai au. Și oare câți dintre noi nu-și hrănesc copiii în fața ecranelor? Da. Păcălindu-i cu ecranul ca să le bage în gură ceva. Pentru că e mai stomac. ușor. Înțeleg că e mai ușor, dar din păcate nu tot ce e mai ușor e și mai sănătos. Că, de exemplu, e mai ușor să-ți iei un covric sau o pungă de ceva decât să gătești acasă. Da? Dar nu e mai sănătos. De regulă ce e mai ușor e mai nesănătos sau ce e mai ușor e mai... Dar e ciudat că în momentul în care suntem stresați sau foarte obosiți, nu ne gândim la niște lucruri care nu sunt așa de complicate. Și atunci, totuși, dacă cauți ajutorul sau dacă vorbești cu alte, nu știu, mămici, vezi ce pot să fac, ce fac ele, dar să le fie un pic mai ușor. Și furcă-te un pic de acolo, ca să poți să, nu știu, faci și tu ceva un pic. Din gătitul acasă. Am familii care au început să gătească în momentul în care au venit la mine în cabinet. Uh-huh. Și de la, nu știu, să fierb un ou, am ajuns la să facem mâncare. Și copiii au început să nu mai aleagă fast food-uri sau mâncarea comandată, pentru că mami face o mâncare mai bună. Dar ați mai auzit și de varianta în care mami gătește pentru copii, dar ea nu mănâncă și mănâncă tot prostii? Da.
Da, a fost greu. Acolo a fost greu. Da, e nevoie să totuși și faci ce zice popa, nu doar... Și apoi cu discuțiile între mămici. Oare câte mămici vorbesc despre lucruri serioase sau nu umilitoare, dar nu știu, pare că te pune într-o lumină proastă, să întrebi pe cineva, o altă mamă, în cercul tău de prieteni, în loc de ce mai face copilul tău și alte milioane de probleme în jurul copiilor. Care e relația ta cu mâncarea? Tu ce mai mănânci? Tu ai gânduri din astea obsesive legate de mâncare? Tu te trezești noaptea? Câte mame reușesc să mai vorbească așa? Doar prietenele foarte bune între ele și cam atât. Da, eu cred că ar fi bine să ai măcar o prietenă bună mamă, da? Ca să poți să, nu știu, te ajute să treci prin lucrurile pe care treci. Și prin oboseală, și prin cerințele de acum, și prin mâncare, pentru că mamele noastre sau bunicile noastre nu înțeleg neapărat, pentru că ele au avut alte provocări, dar nu pe asta din ziua de azi. Da. Și atunci... Cum să mă țin eu departe de... nu dăm puiul prăjit și de burger. Nu există așa ceva. Sau de, nu știu, ciocolățele. Și ciocolățele. Nu erau raioane pline doar de 2 tipuri de ciocolată, da? Și pereți plini de dulciuri. Păi nu, evident că nu. Deci nu aveau aceleași provocări. Nici rețeaua de socializare ca acum sau comunitatea asta mare în care poți să te bagi și să discuți problemele tale, dar nici problemele nu erau. Da, dar problema e că dacă discuți în fața unui ecran și nu 1 la 1 sau pe partea asta umană, de partea cealaltă vei primi mai multă ură, pentru că e mult mai ușor să te ascunzi, da, după un ecran. Și pare că teoretic noi suntem mai sociali, da? Și mai legați între noi, dar de fapt nu. Noi suntem mult mai izolați. Pentru că partea asta de socializare fizică o facem din ce în ce mai puțin de după pandemie. Vă mulțumesc foarte mult pentru această discuție. Sper că v-a plăcut și dumneavoastră, cum mi-a plăcut și mie. Și vă mai așteptăm pe la noi, doamna doctor, să vorbim și despre obezitatea la copii. Pentru că înțeleg că din nefericire, foarte mare nefericire, ajungem să avem mai mulți copii cu probleme de greutate decât adulți cu probleme de greutate, ceea ce este extraordinar de grav. Da, sigur, cu mare drag. Vă mulțumesc foarte mult, sper că v-a plăcut acest interviu și sper că v-am deschis așa o portiță către autocunoaștere. Dacă v-ați gândit vreodată că aveți o problemă și v-ați identificat acum în ea, ce să vezi, că nu sunteți singuri în asta, suntem foarte mulți, trecem prin lucrul acesta. Nu uitați să vă abonați canalului ca să vedeți cele mai noi podcasturi marca Crește Mari, să ne lăsați comentarii, poate să ne puneți și întrebări, că vă va răspunde doamna doctor la ele. Și noi să ne revedem cu bine și sănătoși data viitoare. Pa, pa!